tuturor! Salutare tuturor! Astăzi o să facem challenge încearcă să nu râzi. Avem 3 vieți și dacă o să râdem vreo de 3 ori, suntem excluși. Am închis tableta. Hai să o deschidem. Așa. Am revenit. Hai să dăm 3, 2, 1 și play. La golf. Stai, n-am înțeles. Ce s-a întâmplat? N-am înțeles. Ia ce se întâmplă. Papa pantaloni. Da. Papa. Și backflip. Papa televizor. Eram sigur. Asta chiar e tare. Distractiv. Deja 2 vieți mai am eu. Ia. La dură la asta nu râd că nu vine. Da, știi, râd. Am râs și eu. Gata, o viață mai am. Ia, ce aici? Fără o pisică sau câine, ce este? 20 de euro! Bă, a furat 20 de euro! Hai să vedeți și voi. Hai după asta. Haide, pisică. Oh, Doamne, înainte. Ia. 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 Bă, n-ați văzut. Dăm înapoi. Dăm un pic înapoi. Nu mai merge. Stați un pic. Deci a furat 20 de euro. N-ați văzut. Dar a furat 20 de euro. Ia. Bă, de ce nu reușesc să pun pauză? Așteptați un pic. Ia. Și sunt 20 de euro. Nu se vede. Mai mult pierd timpul. După asta. Ia. Luam butonul. Și 20 de euro. Sunt 20 de euro. Trebuie să se focalizeze. Deci, vedeți, 20 de euro sunt acolo. 20. Am furat 20 de euro. Am râs. Nu mai am vieți. Ei, las. Hai să mai uităm. Deci nu mai am vieți. La golf, Tino. Stai, ce a făcut? A căzut? Doamne. Băi. Ia, îl dă peste cap sau se rupe. Eram sigur. Cu casca. O să se dea de cap cu toate chestiile alea. Uite și cu... Și tumba. Știu și o să fac așa front flip. Dar mult mai sus. Se dă cu tiroliană. Ce tiroliană e și asta? Uite-l pe tataie. Tataie. Pardon. Oarecum se nu mai curăță. Ia, s-a rupt. Asta se putea întâmpla mereu. Oricând. Și s-a rupt leagănul sau ce a făcut. Uite, face gimnastică și am și o minge. Deci am și o minge fix din aia
mai mare un pic și e verde. Am făcut și o chestie și mereu mi se întâmplă să cade pe ea. Nu țin niciodată echilibru. A dat cu frisbee-ul. Ia. Ai, nu mai chinui. Ui! De ce ai vrea să faci asta? Uitați! De ce ai vrea să faci asta? Ce? Și-a prins părul? Ia, ia, ia. Ia, la cascadă, frumos. Ia, ce se poate întâmpla? Da, e de ce ar trebui să se dea toate? Ia, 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 ia. Măcar n-a durut-o, sper. Ia, face sport. Hai că e bine, e bine. Ia, a fost bine. Ha? N-am înțeles. Oh. Dacă nu ești cascador, profesionist, ce faci? Vrei să rup cu capul? De ce rup cu capul? Nu poți să iei direct ceva, o foarfecă dacă e tare sau să o strângi de picior, să calci pe ea. Din nou. Ia. Asta, cred că, asta nu e real. Asta e fals. Asta e fake. Ia la bowling. Vreau să dea strike. Și o să alunge. Eram sigur. Iar și vine câinele și face și el și îl gâdilă și a rezistat și din nou reclame. De ce ne trebuie reclame cu Roblox? Eu am deja Roblox și în primul rând nu vreau să mai mă joc. Ui, hai că bine. N-aveam de ce să asta. E câinele. E câinele. Sare într-un picior. În ce țară e asta? În Anglia? Cred că nu în Anglia. S-a lovit. Păi nu putea să încerce într-un loc liber cu ochelari VR. Și hai bicicliste. Aproape dădea front flip în apă. Tumba în apă. E aici. Bip. Hai, claxonează-mă. Ce ești la club? Zici că e la hype aici, Baikido. S-a speriat cu ochelarii VR. De ce toți folosesc ochelari VR și nu... Da, cu spatele și cu ochii închiși. Iarăși VR-ul. Păi de ce nu poți să-l folosească într-un loc liber? Ia și aici. Cred că a durut asta. Se înțeapă? What? O răsună așa. Cred că basketul ăla va avea... Asta a fost prea ușor. Cred că... Ce am vrut să zic? Cred că basketul ăla va avea alucinații timp de o săptămână.
Mamaia, se dă pe cal. Mamaia, ce faci pe cal? Mamaie! Mamaie, ce faci pe cal? Ia ce aici. Happy birthday to you. Mani, vrea bani. A zis Mani, vrea bani. Ui, fac întrecere și nu știe maică să meargă. Ia, Ninjago. Ia, l-a pus. Ninjago. Hai, Ninjago. Oh, ce e aici? Cum să conducă câinele? Atât a fost. Dacă v-a plăcut videoclipul ăsta, lăsați un like și un subscribe. Dacă nu, nu mai dați. Hai, ne vedem data viitoare cu niște videoclipuri mult mai amuzante. Pa!